meu, felicitări pentru victoria de astăzi. Data trecută ai fost învins, dar uite că viața ne oferă foarte multe surprize și spuneai că o să te antrenezi și vei veni altul în cușcă. Și într-adevăr am venit altul și n-am câștigat oricum, adică n-am câștigat la niște puncte. Îmi pare rău pentru Corduț, îl iubesc, este prietenul meu, îl admir, dar din păcate a fost o competiție sportivă în care am câștigat și am câștigat printr-un knockout în care el, când mi-a ridicat mâna, zicea: ce se întâmplă? Unde mi-e proteza? Ce se întâmplă? Adică nu mai știa săracul de el, îmi pare rău, asta e aia, a fost sportiv. Am demonstrat că n-am câștigat la niște puncte în care am stat și ne-am tatonat 3 minute în care abia ne-am atins. A fost un meci clar, o victorie clară, indiscutabilă, fără să se mai discute că știi că 3 puncte au fost în plus din partea X a lui Y. A fost o victorie clară și mă bucur pentru asta. A fost tactica ta de la început să nu-l lasă să respire pe Codruț, care este un adversar puternic? Am avut neapărat o tactică, sincer să fiu. Am spus și la toate misiunile la care am fost să câștige cel mai bun. Nu l-am subestimat nici măcar o clipă. Nu am spus și am declarat: mamă, ce o să-l omor. Am fost modest, l-am văzut ca pe un adversar puternic și am zis: bă, ce-o fi, o fi. Am venit foarte montat, cred că s-a văzut încă de la intrarea mea. Și cred că asta ce contează cel mai mult. Fiți montați și doriți-vă cei mai buni de la voi. Așa e, să bați pe cineva în câteva secunde este o realizare, cred că este cea mai rapidă victorie din Eric Sepp de până acum. Cred că am reușit să dobor recordul în Eric Sepp la knockout. Cred că l-am întrecut și pe prietenul meu Machiavelli, că a fost cineva mai rapid ca tine. Cât ai pregătit pentru meciul cu Codruț? Două luni de zile m-am pregătit pentru această competiție, dar în prima lună nu am fost atât de disciplinat, am mai lipsit de antrenamente, am mai umblat și eu pe aici pe acolo, dar în ultima lună am fost, m-am buimit pe mine, că mă trezeam dimineața la ora 8 să mă duc la antrenamente, adică și-mi doream, așteptam ziua de mâine ca să mă duc să dau tot ce mai bun acolo în sală, dimineața pe stomacul gol, să te antrenez o oră și ceva în care nu ai pauză, adică e mult. E mult? L-ai studiat și pe Codruț? Nu l-am studiat absolut deloc, nu m-am uitat absolut deloc, pentru că n-a postat, a jucat cumva inteligent, n-a postat absolut nimic, n-a postat nici o combinație măcar, absolut nimic n-a postat despre antrenamentul lui și n-am avut ce să studiez la el. Adică... Voi vă cunoașteți din Casa Puterea Dragostei, ați fost împreună într-un sezon, ați avut ceva de împărțit acolo? N-am avut niciodată nimic de împărțit cu Codruț, mereu l-am admirat, este un luptător în viață în general, este Codruț un luptător, un băiat pe care eu l-am admirat, l-am respectat mereu, foarte respectuos a fost cu mine și cu toată lumea în general, Codruț un băiat respectuos și doar cu cine îl supără, așa sunt și eu, adică dacă tu mă iei peste picior, te iau și eu. Nu am avut nimic niciodată cu el, îl pup și te iubesc, frate, îmi pare rău pentru victoria asta. Știi ce se întâmplă în momentul în care voi ați ieșit din competiție? La un moment dat s-a vorbit despre o relație între tine și Alexandra, fosta lui iubită. Care este adevărul? Și dacă a fost un motiv să vă și luptați în cușcă? Nu, n-a fost niciodată un motiv. Eu n-am avut nimic cu Alexandra niciodată, în afară de faptul că am fost prieteni și m-am prietenit cu ea prin Codruț, pentru că l-am respectat pe el, l-am respectat-o și pe ea și nimic mai mult cu Alexandra, absolut nimic, niciodată. Nici măcar n-am văzut-o ca pe posibil iubită vreodată. Și asta din simplu motiv că a fost cu Codruț și care este pe care îl respect și a fost prietenul meu și este în continuare prietenul meu. Este în continuare prietenul tău. Ce ai zis la final? Atunci când s-a anunțat decizia. I-am zis: frate, te iubesc, te respect și îmi pare rău, zic. Mulțumesc pentru meciul ăsta. Marinescu era în sală. Urmează o altă întâlnire între voi? Sper, dacă va accepta provocarea, da, de ce nu? La următoarea gală sau la următoarea, da, l-aștept în cușcă să fie o victorie clară și aici, pentru că prima victorie n-a fost atât de clară, a fost un meci disputat la puncte, în care amândoi am obosit, amândoi ne-am dat pumni, a fost, poate a dat cu 2 puni mai mult, și a câștigat, a fost, să zic așa, și puțin noroc. Vreau să fie o victorie clară de data asta și cine va învinge să fie cel mai bun. Felicitări încă o dată și să ne revedem la gala viitoare. Mulțumesc mult de tot, vă pup și vă iubesc. Crăciun fericit la toată lumea și iubiți-vă și munciți pentru visul vostru. Bună seara, Codruț! Ne vedem și la o înfrângere. Îmi pare foarte rău să constat că, uite, un minut sau câteva secunde te duce de la agonie la extaz și de la extaz la agonie. Da, să rămână. Am intrat foarte încrezător, sincer, și am zis că mă duc și în prima repriză, așa,
Și nici acolo nu realizez ce. M-am dus cu garda jos. Eram, nu știu ce a fost în capul meu. N-am o scuză, că nu pot să mă scuz. Felicitări lui Romeo. Trebuie să-i dau cea lui, pentru că asta e a lui, omul a fost mai bun azi. Dar Codruț, pe care îl cunosc eu, nu a fost Codruț în seara asta. Nu, nici nu știu ce să zic, că n-am o scuză, n-am o scuză palpabilă. O seară mai proastă, să iau așa, că n-am ce zacuț, ce să fac. O seară mai proastă și dăm înainte. Așa e, erai pregătit pentru 3 reprize sau chiar poate pentru mai puțin? Greșeala mea care e, pentru că eu sunt dobitoc și mereu mă duc, să mă duc la bătaie, să așa, să, în loc să dau, să plec, să dau, să de unde? Eu în capul meu când se închide cușcaia, ziua doar eu și el și care pe care, pentru că na, ăsta e stilul meu și nu pot să, trebuie să lucrez foarte mult timp la treaba asta ca să pot să o remediez cumva. Dar felicitări Romeo, a fost mai bun în seara asta și... Eu vrei să spui că nu ai o tactică așa anume să aștepți adversarul, ci te-ai deschis de la început, ai lăsat garda jos, iar el a reușit să-ți dea un pumn care să te ducă pe tine la potea. Da, nu m-am dus, nu m-am dus cu tactică, nu m-am dus să-l aștept, nu m-am dus. Și eu zic, mă duc la bătaie și cum mă duc eu de obicei, aia e, nu, stau, dau un pumn, iar mă plimb de 5 pure, de 5 ture de cușcă, iar mai dau un pumn, iar 5. Îți, a fost o greșeală enormă, pentru că treaba asta nu se face doar din forță, cum vreau să fac eu, nu, trebuie și cap. Și din păcate la mine lipsi capul azi. Azi. Sunt lucruri care se întâmplă în sport și înfrângerile fac parte din competiție și din sport. Vrei să ți iei revanșa față de Romeo? Normal, da, categoric. Adică nu, niciodată nu, n-am cum să o las așa. Îmi doresc revanșa cu Romeo pentru că a fost ziua lui. Iar în capul meu am zis, a fost foarte mult haos și nu înțeleg de ce. Pentru că eram, nu știu cum eram, acum nu pot să-mi găsesc nicio scuză palpabilă pentru că am pierdut. Cu asta e, dau înainte, nu-i un pas, un șut în fundă, doi pași înainte. Așa este. În cușcă, la final, a venit să ia interviul învingătorului, fosta ta iubită Alexandra. Ai mai simțit ceva sau erai tot timpul bulversat, nu mai conta ce se întâmplase acolo? Să simt ceva față de ea. Așa, nu, să simți o întreagă nebunie, presiune. Nu, n-am mai fost curios, pentru că între mine și ea s-au consumat toate treburile de foarte mult timp. Eu am altă relație la momentul de față, de vreo, undeva la vreo 3-4 luni. Și așa mai departe, faptul că a fost de aici, nu pot să zic să vin, nu eram cu capul la ea, nici măcar n-am schimbat două vorbe, nici nu m-a interesat. Nu m-a interesat că ea prezentatoare, după meci nu a venit la mine să-mi zică ceva, nu m-am dus la ea, deci n-a fost absolut nimic. O relație care s-a consumat acum când a fost și am ajuns doi străini. Doi străini. Da. Diana, iubita ta, nu a fost în sală, spunea că ei nu-i plac bătăile, este teamă să te vadă așa lovit. Da, din păcate nu a fost, pentru că ea vine acasă până următoare și vrea să stea mai mult acasă și atunci n-am zis că n-are rost să vină din Italia iar să se ducă, iar să vină, iar să se ducă pentru gala asta. Și na, bine, și eu, adevărul că experiența de la prima gală, m-am văzut, mi-a luat niște grade pe care se pare că mai am foarte mult de lucrat ca până să mă numesc sportiv de performanță, mai ales suntem într-o gală de pe entertainment. A pierdut oricine și o să tratez victoria, n-am obișnuit. O să tratez înfrângerea asta ca atare. Să iei ca atare și să revii în ring, pentru că ești un luptător foarte bun și ai demonstrat-o în meciul anterior. Prostia la mine care-i? Prea mă duc la bătaie, trebuie să o joc și psihic un pic și inteligent. Eu dă-i. Și nu merge așa. Na. Nici nu știu ce să zic, bine, rău. Acum asta e o lecție pe care acum o regret foarte mult, o regret că și m-a intrat de 10 ori cu Romeo. Romeo a fost nebun doar în seara asta. Nu-l consider un adversar mai puternic decât a fost în seara asta. Și de așa mai departe, n-am pe cine să dau vina, vine strict la mine, pentru că n-am tratat cum a trebuit. Dar felicitări lui și aia e, din doi trebuia să iasă unul, nu?
și am ieșit eu, care... Așa, în seara asta a fost învingător Romeo, data viitoare vei lupta și vei fi învingător tu. Să ai o seară plăcută și să treci peste momentele astea. Plăcut e mult spus, dar să ai o seară în care să poți să reflectezi la ce s-a întâmplat și să treci peste toate aceste dificultăți pe care le-ai întâmpinat azi și poate vei avea o altă luciditate cu care abordezi lupta viitoare. Da, clar, nu este o seară plăcută pentru mine, aș minți. Nu este o seară la care eu nu o să reflectez foarte mult, pentru că în momentul în care dau greș, simt că se rupe cerul pe mine, adică nu mă interesează de criticile care o să vină, bă, așa, pentru că una e să vorbești în spatele tastaturii și una e să vorbești acolo. Dar, clar, o să reflectez la treaba asta și, bineînțeles, mă voi întoarce. Nu e ceva să-mi pui stop, adică e o luptă. Una am câștigat, una am pierdut, eu nu. Alții s-au întors după 3-4 pierdute. Așa, este unul la unul. Să ai sărbători așa cum îți dorești și să ne revedem în ring. Sărut mâna, mulțumesc asemenea și, clar, data viitoare o să ne revedem și mult mai pregătit.